Ha. Nu ești mulțumit de acasă. Nu, mulțumesc. Nu ți te îngraș? Cât că nu mai îngraș? Nu, mulțumesc. A râs Marian de tine? A? Ce? A râs Marian de tine. De ce? Acum te îmbraci. Pantofi cu 3 și cu... Păi tu vrei să ieși afară în șlapi? Mă rog să mănânc ceva. Ce să mănânci? Mă rog să mănânc. Ce să mănânci? Niște chifteluțe. La ora asta? Sau mai ai cereale? Cred că mă de acolo pe sus. Și laptea. Da. Poate să te Ați adus voi 2 litri de lapte? Nu, știu. Sau cine a adus? Ali? Nu fi luat. Da, acum doar să mă de la casă, nu mai bine auzea. O doare rău. Da. Opriți căldura, Bustăfuț, nu mai putem. Ce ai zis? Nu, nimic. Cât fac ei grătarul le face. Păi durează